septembrie 1959, Bucureștiul trăia sub tăcerea grea a securității și a fricii. Pe aeroport, un nume stârnea neliniște: Józef Światło, fost ofițer polonez de securitate devenit dezertor. Venise pentru o escală aparent banală, dar în spatele ei se pregătea o ruptură enormă. Światło știa prea multe despre metodele aparatului represiv și despre jocurile murdare ale blocului comunist. Când a cerut azil, autoritățile române au înțeles imediat că pierd controlul asupra informației. Evadarea lui a lovit direct în mitul invincibilității securității construit cu grijă de regim. Pentru Moscova și sateliții săi, gestul a fost o umilință publică imposibil de ascuns complet. În urma lui au rămas dosare, suspiciuni și o întrebare care a bântuit ani întregi. Așa a devenit aeroportul din București scena unei breșe istorice în cortina de fier.